Pentru frumoșii mei vărsători, dragi mei, hai să vedem. Pentru cei care vă cunoașteți harta natală și știți că aveți ascendent vărsător sau vărsătorul în casa 1, iar cei care nu știți decât că sunteți născuți în zodia vărsător, puteți să ascultați. Nu garantez să se potrivească tot ceea ce spun, pentru că nu vor fi casele astrale așezate exact în acest fel, însă vă poate folosi la ceva informația. Bun, pentru voi, dragii mei, se activează casa axa familiei, casa 4, casa 10 și axa relațiilor, la fel ca și la scorpioni, la lei și la tauri, da? Pentru că voi sunteți axa fixă din zodiac. Așadar, în ceea ce privește, să spunem, luna nouă care a avut loc și care încă energia este valabilă, da? Această tensiune va fi valabilă până pe, sau activă, dacă vrei, până pe 12 uh, mai, până când vom avea lună plină în Scorpion. În fine, vorbim despre zona casa 4, în ceea ce te privește, în care tu poți să plantezi o sămânță de intenție, în ceea ce privește relația cu familia pe care o ai sau familia din care provii și trecutul tău. Da? Casa 4 are legătură cu familia și cu trecutul, unde, bineînțeles, cu energia taurină, ce cere este răbdare și perseverență, poți construi baze solide sau alte baze solide. Intenția este de a construi cu răbdare și perseverență baze solide în ceea ce privește familia mea, în care, bineînțeles, rezultatele le voi culege după 6 luni de zile. O intenție de lună nouă are sau rezultatele se vor vedea după 6 luni. Provocarea sau tensiunea vine din casa a 10-a pentru voi, de la Lilith mai exact, da? Lilith în Scorpion în casa voastră a 10-a, provoacă tensiune în ceea ce privește cariera ta, reputația, imaginea publică se află în această casă a 10-a. Cu Scorpionul în casa a 10-a și cu Lilith, acolo, bineînțeles, e o energie dublă aici de transformare și uh, emoții profunde, să spunem așa, puternice. Aici vorbim despre tensiunea, este ca și cum există o simți, pentru că Scorpionul simte profund, da? Simți simți că ești atacat sau manipulat, fie că aici vorbim despre atacuri în ceea ce te privește la job, de exemplu, da? Sau în cariera ta, sau atac la imaginea ta, denigrare, atenție, aici ar putea să fie, se vorbește urât la adresa ta, în ceea ce te privește, poate colegii de muncă sau poate, nu știu, oricine altcineva, da? Vrea să îți murdărească imaginea. Fie vorbim despre o figură de autoritate, poate fi, nu știu, o figură de autoritate care încearcă să te domine. Acea figură de autoritate poate fi oricine, poate fi un tată, poate fi un șef, da? Aici este un fel de cineva de acasă sau cineva cu care tu ai o relație, de ce nu? Încearcă să-ți strice o imagine pe care tu ți-ai construit-o deja. În casa 10 este ceea ce noi am construit sau unde vrem noi să ajungem. Și aici este vorba despre asta, da? Un atac direct, aș spune, sau cel puțin așa se simte, ca un atac direct la uh, imaginea ta. Acum se poate și invers, da? Orice interpretare, pentru că depinde de fiecare dintre noi dacă cum trăim aceste energii. Poate fi și invers, să fiți voi cei care sunteți acizi, într-un fel sau altul, și la muncă, și acasă, atenție, da? Um, să fiți voi cei care să încercați să dominați emoțional sau să manipulați emoțional ca să vă fie vouă bine, pentru că e casa 10 este casa, punctul cel mai înalt de pe harta noastră natală. De aceea se spune că este casa carierei. Așadar,
acolo, ca să ajungem în vârf, da, trebuie să escaladăm într-un fel sau altul. Aici este casa 10, aparține în origine Capricornului. Um, Ca să ne menținem această poziție cu Scorpionul și cu Lilith, putem să fim manipulatori. Manipulez pe oricine ca să-mi fie mie bine aici, să fiu eu cel care rămâne în vârf în continuare. Poate fi și așa, da? Atenție, eu doar nu omorâți mesagerul pentru că eu doar dau mai multe variante. Um, Pentru că dorința este să fiu eu cel care dețin controlul aici. Vorbim de foarte mult control, da? Nevoie de a simți că dețin putere și control în casa a 10. Cu Marte, în casa a 7-a, în casa parteneriatelor, fie ele parteneri de cuplu, fie el partener de, nu știu, asociat sau orice altă persoană cu care eu am un contact apropiat, să zicem așa, putem să vorbim despre conflicte. Conflicte fie cu partenerul de viață, cu uh, cineva apropiat, conflicte care au legătură cu casa, cu familia, cu jobul și cu tine la nivel personal, da? Marte în casa 7-a te ajută într-un fel sau altul să acționezi și să te aperi de cei care te provoacă, de cei apropiați care te provoacă. Poate fi aici, insist, sunt persoane cu care tu ai o conexiune, nu sunt vecinii de la blocul din față, nu. Sunt persoane cu care tu ai o relație, da, aici. Nu contează ce tip de relație este. Apără-te în cazul în care vorbim despre un atac direct. Trebuie să facem o diferență dacă vorbim despre faptul că sunt atacat într-un mod real, așa cum am spus în introducere, în prima parte din acest material, sau proiectez, mi se pare, iau totul personal și mi se pare că sunt atacat la temelie. Da? Aici e vorba de a face o diferență. Așadar, în cazul în care există varianta că ceilalți te provoacă sau încearcă să te manipuleze, să te domine și așa mai departe, atunci da, putem să vorbim despre a-ți folosi cu Marte în casa 7-a, a-ți folosi toată puterea pentru a te apăra, a te proteja, da, de acele persoane. Cu Pluton în casa 1 putem să vorbim aici despre putere personală foarte mare, da, în ceea ce te privește. Pluton casa 1 sau casa 1 este casa eului nostru, este casa intereselor noastre personale, este casa în care luăm totul personal, da? Um, Relația care eu am cu mine însuși se află în casa 1, da? Um, Vitalitatea mea și autostima mea se află și ea tot în casa 1. Așadar, aici putem să vorbim cu vărsătorul în casa 1, să vorbim despre faptul că tu ai nevoie de libertate sau dorința ta este de a avea libertate, egalitate de drepturi, egalitate de tot felul și um, uh, sinceritate, în primul și în primul rând, față de tine însuți, da? Asta pe pozitiv înseamnă vărsătorul în casa 1, însă pe negativ înseamnă rebeliune, da? Sunt un rebel și am o fixare mentală sau o gândire fixistă în ceea ce mă privește. Ca și cum, doamne, eu sunt așa și cu asta basta, lăsați-mă în pace, da? Nu mă enervați ca să mă schimb eu. Da? Deci aici vorbim despre acest gen de fixism mental în ceea ce mă privește pe mine, casa 1. Da? Sau pur și simplu sunt un rebel. Un rebel fără niciun fel de motiv. Uite așa îmi place mie să fiu rebel, să mă cert cu voi toată ziua. Da? Da, eu am vărsătorul în casa 1, mă regăsesc în ceea ce spun eu însuși. Însă, Pluto, bineînțeles, Pluto în casa 1 vine și ce cere? Schimbare. Schimbare că n-ai de ales. Cu Pluto n-ai de nimeni n-are de ales. Întotdeauna e loc de schimbare în ceea ce ne privește pe noi însuși, dragi mei, nu știu cum să zice corect. Nu contează, mă înțelegeți. În fine,
niciodată sau întotdeauna e loc de schimbare în ceea ce ne privește. Iar aici mâna sau mana cerească, mâna de ajutor a lui Pluto, pentru mine cel puțin, este faptul că retrogradează. De pe 4 mai până în 5 luni de zile, până în octombrie, cumva, mi se pare, Pluto retrogradează. Așadar, avem 5 luni la dispoziție să ne auto-observăm în casa 1, da? Pentru a putea vedea cum ne folosim puterea personală într-un mod rebel și fixist sau într-un mod în adevăr, în egalitate și în reciprocitate și în fraternitate cu ceilalți, pentru că pe pozitiv asta cere vărsătorul, da? Așadar, hai să evaluăm. Timp de 5 luni de zile să ne evaluăm propriul nostru comportament față de ceilalți. Când vorbim despre acele, hai să spunem, pentru că e axa relațiilor, dacă vorbim despre persoane care au o relație cu un partener arogant, leul în casa 7-a, aici cu Marte, poate să fie un partener arogant sau poate tu ești, în relația ta ești arogant, poate fi și asta, de ce nu eu? Harta mea natală arată așa, aproape la fel. Așadar, cine este cel arogant în relație? Tu sau partenerul tău? Aici trebuie să ne observăm, întotdeauna zic să ne observăm pe noi. Însă, hai să facem așa ca să se înțeleagă ce vreau să zic. Dacă vorbim despre acest tip de persoane cu un partener arogant, agresiv cu Marte aici, poate fi agresivitate, narcisist, da? Care nu contribuie în relație, pentru că în casa 7 este vorba despre reciprocitate, da? Dacă ai de-a face cu acest gen de relație, Pluto, sau de partener, Pluto în Vărsător, te ajută, îți dă puterea personală, să poți să faci față acestei persoane, să lupți, tu te vei activa în relația ta și vei putea lupta împotriva acestei persoane sau să te eliberezi de această persoană narcisistă și nu știu, egoistă și arogantă, da? Acum, în casa 1, putem lua totul personal. Atenție, de-aia spun că trebuie să facem diferența. Dacă este sau nu reală această relație, dacă e într-adevăr așa această relație sau e doar o proiecție pe partenerul de viață sau pe o altă persoană cu care tu ai de-a face aici, că nu neapărat să fie doar partener de viață, da? Acum, dacă în casa 1 luăm personal, da, iau personal și proiectez pe celălalt și spun, nu știu, hai să facem așa, uite, dăm un exemplu ca să ne înțelegem. Presupunem că există o relație toxică, da, în care niciunul dintre cei doi nu lasă de la el. Există lupte de putere între voi, da, aici este activată, tot acest pătrat înseamnă lupte de putere, un care pe care cumva, da, există lupte de putere între cei doi parteneri, însă cu Pluto în casa 1, eu, că e casa euului meu, eu cred că am dreptate să-l atâț pe celălalt, da, îl atâț, îl înțep, nu știu, cu ideile mele fixe, nu știu, eu știu cu ce am eu aici în capul meu și cred că este bine să-l atâț. De ce? Pentru că îl am pe Pluto de partea mea cumva și ca și cum mă simt sigur pe mine. Autostima mea este una foarte așa, sunt sigur pe mine și te atâț. Toată ziua, uite așa, te atâț. Atâțarea mea, într-un fel sau altul, face ca celălalt să devină agresiv, da? Avem agresivitate mult aici, cu Marte și cu Leul. Iar eu, din casa 1, pentru că iau totul personal, iau agresivitatea partenerului personal, ce fac este că nu văd decât agresivitatea persoanei, însă nu văd faptul că eu provoc, eu atâț scandalul, ca să zic așa, da. Așadar,
Aici, ce fac? Proiectez asupra partenerului toate problemele din relația noastră, și ca și cum arăt cu degetul spre partener. Din cauza ta avem relația care o avem, că ești un toxic, că ești un egoist, că ești un narcisist, că ești un agresiv, că ești un habar n-am, ce spui tu acolo, da? Acum, dacă plecăm din, se înțelege, nu? Ce exemplu am să spun cu proiecție. Dacă plecăm de la casa patra în care eu trebuie să plantez o sămânță de intenție, în care am oportunitatea să construiesc o relație, o familie, o relație de familie, pentru că aici este familia de origine din care fac parte sau familia pe care mi-am construit-o sau pe care vreau să o construiesc. Dacă intenția mea este una de um, construcție sănătoasă, răbdare, calmitate, cu taurul trebuie să am răbdare, să fiu calm, să fiu realist și așa mai departe, să fiu practic și cu picioarele pe pământ, da? În ceea ce privește familia, am oportunitatea să plantez acea sămânță de intenție și nu o fac. Nu plantez nimic, pentru că eu proiectez pur și simplu, da? Continui sau voi continua să mențin acest conflict, da, între mine, familie, partener, job și uite așa, o roată care ne învârtim în ea, da? Continui să mențin conflictul, luptând aici cu Marte, da? Și continui să mențin aici, într-un mod fixist, punctul de vedere în ceea ce privește tot ceea ce eu simt sau văd în viața mea în momentul de față. Fiind acid și, da, acid și ațățător și provocator din toate părțile, da? Până la jumătatea lunii mai veți trăi un adevărat calvar. De-aia eu țin să fac acest gen de interpretări ale planetelor ca să avertizez, pentru că se vor simți, nu e pentru toată lumea, pentru că insist, n-are cum să fie harta natală exact așa. Dacă îți cunoști harta natală, poți să asculți tot ce am vorbit, da? Însă, aici e vorba despre a trăi un calvar. Controlați, subjugați, dominați, manipulați și așa mai departe de propria rezistență la schimbare în ceea ce mă privește pe mine, pentru că nu mă văd pe mine, văd doar în exteriorul meu. Acum, dacă într-adevăr există persoane, pentru că bineînțeles se poate citi exact invers, dacă într-adevăr există o persoană care te domină, te manipulează, te agresează, de ce nu, da, este violentă și așa mai departe, te controlează, te subjughează, nici nu știu cum să zice. Aici aveți toate șansele, bineînțeles, să treceți la acțiune și să vă eliberați de acele persoane, de acea persoană, de acele persoane, să le puneți limite, bineînțeles, să le tăiați macarona, cum se zice, în cazul în care vorbim despre această e nevoie să știi să te aperi și să te protejezi, da? Bun, pe 12 mai avem luna plină din Scorpion, care, bineînțeles, îți va activa casa a 10-a, unde aici vorbim despre un cumul emoțional, într-un fel sau altul, care trebuie eliberat, pentru că vă afectează și din punct de vedere profesional sau al carierei. Vă afectează și din punct de vedere al familiei, vă afectează și din punct de vedere al relației sau ale relațiilor și din punct de vedere personal. Există ceva ce se va acumula. Luna plină din Scorpion, soarele se va afla în Taur, ce va ilumina ceva intens în tine, care poate, de ce nu, are legătură cu zona carierei sau a reputației sau a imaginii tale. Ceva se pune în evidență. Tu, pe interior, vei simți foarte multă presiune emoțională. Presiune care va trebui eliberată din câte am zis. Pe 25 mai, Saturn intră în casa voastră a treia, în
din Pești trece în Berbec. Pe 25 mai Saturn va începe să ceară într-un fel sau altul de la voi acțiune responsabilă în ceea ce faceți și spuneți. Casa 3 este casa comunicării. Pentru că aici, ca și cum Saturn vine să-ți arate felul în care tu vorbești, felul în care tu acționezi, felul în care tu asculți. Consecințele, bineînțeles, acestui mod de a gândi, a comunica și a asculta, marțian, pentru că vorbim despre Berbec în casa 3, acest mod va avea consecințe, le vei vedea mai târziu. Deocamdată poate nu le vezi sau poate le vezi acum. Cu Saturn care vine și îți arată o realitate și îți spune, uite, astea sunt consecințele, modul în care tu gândești, modul în care tu te exprimi, modul în care tu nu vrei să asculți, pentru că berbecul nu ascultă de nimeni, berbecul este așa, cu viziune de tunel, el se duce și face și nu vrea niciun sfat de la nimeni. Așadar, despre asta este vorba. Saturn cere responsabilitate, maturitate, așa că încercați să... Nu, bine, sună ca avertizare, însă nu e o avertizare, pentru că Saturn e ca un maestru, ca un profesor care vine și te scoate la tablă și zice, ok, uite, astea sunt consecințele, asta este realitatea pe care o trăiești în momentul de față și îți cere să te responsabilizezi, să-ți asumi acele consecințe. Nu ne convin consecințele pe care le avem în viața noastră și bineînțeles că nu ne rămâne altceva decât să le schimbăm. Cum ne schimbăm? Cu energia lui Saturn o folosim pentru a ne comporta într-un mod ca niște adulți, da? Unde eu recunosc în mine aici că cu berbecul pot să fiu agresiv, pot să fiu din punct de vedere verbal, vorbesc urât, vorbesc, nu știu, țepos, cum am zis, da? Și nu-mi place să ascult. Ei bine, cu Saturn nu-mi rămâne altceva decât să învăț să ascult, învăț să vorbesc mai compasiv, pentru că aici, sau nu compasiv, nu știu dacă e corect în românește compasiv, în spaniolă există, dar mai, cum se zice, mai... Doamne, nu vine acum aminte. Hai să zicem mai blând, dacă vrei, da? Așadar, trebuie să învăț aici. Nu am altceva de făcut decât să învăț să mă schimb într-un fel sau altul din punct de vedere al comunicării. Și să îmi schimb modul în care vorbesc agresiv. Pe 27 mai avem lună nouă în Gemeni. Gemenii în casa a 5-a la voi se activează casa a 5-a, însă e vorba despre a planta o sămânță de intenție în casa 5. Casa 5 este casa creativității, a copiilor, atenție, dacă nu vreți copii, aveți grijă. Da? Intenția ține de voi. Dacă vreți un copil, puteți să o faceți în momentul de față. Însă, aici vorbim despre, poate faceți gemeni sau rămâneți însărcinați cu gemeni. Da, cu gemeni mă refer nu cu zodia gemenilor, ci cu 2 copii în burtă, da? Ca să ne înțelegem. Intenția, sămânța de intenție pe care voi trebuie să o plantați în această perioadă, să zicem, începând cu 22-23 mai până la sfârșitul lunii mai, în care să existe intenția de a fi mai flexibil, deschis, creativ și deschis către negociere în primul și în primul rând, mai comunicativ, într-un mod mai, hai să-l numim așa, mai pe negociere. Cam asta este sămânța care poți să o plantezi în această perioadă. Cam asta e ceea ce eu simt să transmit pentru voi, dragii mei. Nu mai am altceva. Vă păcesc și ne vedem data viitoare. Ceau!